ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 16 august, aici la ufxmarkets.com. Bursele de valori din SUA au închis mixt ziua de tranzacționare, după 2 zile de declin ale indicelui S&P 500, deoarece investitorii au căutat indicii cu privire la o posibilă intervenție a rezervei federale pentru stimularea economiei. Dow Jones a scăzut cu 0,06%, Nasdaq cu 0,46%, iar S&P 500 a crescut cu 0,09%. Dow Jones a depășit limitele 13.100 și va rămâne pe un segment pozitiv cât timp este tranzacționat peste 13.050. Nasdaq rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 2700. Dolarul american s-a tranzacționat mixt față de cele mai multe valute, după ce producția industrială a înregistrat date mai puternice decât era estimat, pe când indicele prețului de consum SUA și indicele Empire State Manufacturing au scăzut. Economia nu are nevoie deocamdată de o facilitare cantitativă. Bunurile americane continuă să fie o atracție, deoarece liderii Uniunii Europene se confruntă cu o criză a datorilor tot mai mare. Indicele autorizațiilor de construcție este estimat la 0,77 M față de valoarea anterioară de 0,76 M. Unemployment claims la 365K față de 361K. Investițiile începute în domeniul construcțiilor la 0,76 M și indicele Philly Fed Manufacturing la minus 4,7 față de minus 12,9 valoarea anterioară. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 0,2%, închizând la $1.603 per uncie. Dacă trece de nivelul de rezistență de $1.606, ar putea ajunge la nivelul de $1.631. Dacă va rămâne însă sub $1.606, se așteaptă un declin de până la $1.572. Țițeiul a închis pozitiv ziua de tranzacționare, cu $94,35 per baril, după ce Departamentul de Energie a raportat o scădere a ofertei. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de 93,30, iar dacă este depășit, ar putea crește înspre nivelul de rezistență de $96,50. Euro s-a depreciat față de cele mai multe valute, după ce au existat speculații că Banca Națională a Elveției a vândut valută. Dacă se tranzacționează sub 1,2330, momentumul perechii va fi negativ și perechea ar putea ajunge la nivelul de suport de 1,2210. Dacă perechea nu trece însă de nivelul de suport, ar putea crește la 1,2380. Astăzi, nucleul prețurilor de consum este așteptat să crească cu 1,70% față de valoarea anterioară de 1,60%. Euro, ultima valoare, 1,2290. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar, după ce datele privind locurile de muncă din UK sunt mai bune decât estimările. Tendința pentru această monedă rămâne bullish, cât timp prețul rămâne peste 1,5620. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5680. Dolarul canadian se află la cea mai mare valoare din mai față de dolar, după ce există speculații că creșterea economică va ajuta exporturile. Tendința pentru dolar canadian rămâne bearish, cât timp își menține nivelul de rezistență de 0,9940 și se estimează că va scădea înspre 0,9840. Dolar canadian, ultima valoare, 0,9890. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.